Eu încă sunt emoționată. Bine ați revenit! Zi de weekend pentru mine, poate și pentru voi când vedeți asta, cine poate ști, ieșit un pic pe afară, mers la muzeu, vă iau cu mine, nu știu dacă pot să filmez înăuntru, o să vedem, dar o să vă recomand cu siguranță dacă o să-mi placă ce văd. Aflați mai multe când termin, fac cosplay Carrie Bradshaw cu tricoul meu Merch Sex and the City și pe spate scrie și numele fetelor. Mi-am pus, desigur, trandafirul gigantic, pe care l-am dat jos după ani de zile de pe sacoul în dungulițe. Așa că sunt gata, trebuie doar să ies pe ușă. V-am arătat și câteva cadre din expoziție, dar nu foarte mult, pentru că vă recomand să mergeți să o vedeți. Este vorba despre expoziție temporară, Arest 1989, arhiva video a securității de la Muzeul Național de Istorie, care este disponibilă până pe 20 septembrie, dacă nu mă înșel. Mi s-a părut o expoziție foarte bine pusă la punct. Interactivă, poți să vezi videourile, poți să citești despre ce s-a întâmplat, ai și câteva obiecte din interior și o parte importantă a istoriei noastre care merită văzută. Pentru cine a mai fost de mult la Muzeul de Istorie, biletul întreg pentru adult este de 32 de lei, care include toate expozițiile, atât cea permanentă cât și cele temporare. Mai era o expoziție interesantă despre civilizațiile care s-au format în jurul fluviului Dunărea. Dunări, în jurul Dunării. Înțeleți voi? Nu era neapărat ceva ce mă pasiona, mă interesa pe mine, dar era foarte frumos realizată și aia, frumos panotată, luminatul foarte frumos făcut, lucruri pe care le pot aprecia extrem de mult la o expoziție. Pentru că mi se pare că la noi în țară, mai ales la muzeele de stat în care nu se bagă bani, nu știți că fondurile pentru cultură sunt tăiate și răstăiate, asta arăta chiar foarte bine și îmbucurător. Sper să fie cât mai multe așa, nu știu dacă era în parteneria cu cineva sau era sponsorizată și de la ceva companii private, dar asta chiar arăta extrem de bine și în rest puteți să vedeți tezaurul, columna și așa mai departe. Mă rog, eu pe alea le-am mai văzut în tinerețe, nu știu, nu mă mai mișcă, să zic, pare interesant atunci când e mic, pe dimensiunea de mare. Mă refer la columna aici, la tezaur. Nu știu dacă mai văzut ceva care mi-a plăcut în mod special de data asta. Oricum, dacă aveți o activitate drăguță de weekend, de vară, să mergeți la Răcoare și să admirați ceva, cu siguranță merită o vizită. Săptămâna cinematografică pentru mine e marți. Astăzi m-a invitat Teodora la film la Elvir Popescu. Revin cu review și este și săptămâna cu proiecția mea de la Cinevară, unde o să fiu curatoare. Tocmai am refuzat astăzi pentru a treia oară Le Creaturi, mi-am mai făcut niște notițe, că mi se pare greu de explicat când vorbești despre un film înainte să-l vadă ceilalți, pentru că o să avem sesiunea de la început de vorbit cu publicul și apoi un scurt Q&A la final. Și mi se pare greu de introdus genul ăsta de film, pentru că este un sci-fi care nu arată ce ne așteptăm noi să vedem când spunem science fiction. Și este și foarte poveste în poveste, suprarealist, frumos. Vă recomand să vedeți dacă vă face plăcere să vedeți filme din noul val francez. 100% merită văzut. Fug la film, să vedem ce se mai întâmplă. Cred că o să și mâncăm înainte, dar vă arăt. Am văzut la Elvir La Ceremonie, un film despre care nu știam nimic, am mers pur și simplu, am văzut și mi-a plăcut, vă recomand. Mai mult de atât, dacă n-ați văzut încă de drama, vă recomand să le vedeți ca double feature, prima oară drama și apoi La Ceremonie. O să înțelegeți după de ce. Un personaj scris absolut extraordinar, personajul principal din La Ceremonie, chaotic neutral, aș zice, poate. Dacă l-ați văzut sau urmează să-l vedeți, reveniți să-mi ziceți în comentarii dacă sunteți de acord. Și am plecat și cu programul de la Elvir până la final de august, plus pe spate
este chiar posterul filmului. Ador! Bună ziua! Este miercuri și astăzi vă arăt un pachet de PR, vă fac o recomandare de loc, vă arăt unul dintre hobby-urile mele și vorbim puțin despre trendul analog și de ce nu cred că a murit. Îl deranjez, vă rog eu frumos, îl deranjez de la băiță. Pachet de PR de la Benefit. Îi ador că trimit tot timpul cele mai bune pouches, tote bags. De fiecare dată vine în ceva pe care poți să-l refolosești. I love it. Majoritatea pouch-urilor mele de machiaj pe care le-am prin casă, pe care le-am prin genți, sunt de la Benefit. Și unul dintre produse vi arăt acum, ca și cum nu l-am desfăcut, l-am pe buze. Și îl recunoașteți cu siguranță. Și anume, noua formă a Benetintului, Pocket Pal, care vine în această formă cu tintul, așa cum îl știți, aici și în partea cealaltă cu gloss. And this is how it looks. Am și un lip liner aplicat. Și mai avem așa Bad Gal Hyperliner și mascara Bad Gal Bang în nuanța Purple Electric. Vara, o mascara colorată, mai ales când am și părul colorat. I love that. Sunt în căutarea unei mascara între roșu și burgundiu. Pentru că alea care sunt foarte roșii trebuie să ai și un eye make-up bun ca să nu pară doar că ai pinky eye. Și alea care sunt burgundii am încercat cred că vreo 2 și nu se transmite culoare pe gene. Adică arată mai degrabă ca și cum ar fi un negru. După ce te de multe ori arată un maro închis at best. Dacă știi o mascara burgundii care ține și arată burgundii pe gene, nu altă culoare sau nu închis, please let me know. Trecem la recomandare de loc drăguț din București. O să vă las câteva cadre pe care le-am filmat zile trecute și nu știam unde să le introduc în vlogul ăsta pentru că în ziua aia nu vorbisem nimic, nu vă zisesem unde merg, whatever. Și am zis ceva, o să vă povestesc despre acest loc și o să vă și inserez cadrele. Se numește Toto și găsiți un vermut absolut superbisim, minunat. Este construit în jurul vermuturilor și cava. Nu sunt foarte mare fan băuturi carbogazoase, dar vermutul 10 out of 10 au unul roz infuzat cu hibiscus și pomelo, my favorite. Aș putea alege vin alcoolică dacă mă duce, nu continuă să beau de ăla. Este minunat. Măslinele la fel minunate și, de asemenea, și mâncarea. Vă recomand tot sufletul, mergeți. Este deținut de un cuplu foarte, foarte drăguț și ei se duc frumușel și importă vermuturile pe care le și vând acolo. Again, recomand și mâncarea și băuturile 10 out of 10. E un loc micuț și nu iau rezervări. Așa că uitați-vă pe program, mergeți, savurați ceva bun. Am acest hobby numit junk journaling și nu numai. Mi-am dat seama că ăsta e modul în care pot să pun într-un singur loc toate bucățelele de șervețele din restaurante, bilete de autobuz și așa mai departe, pe care le strângeam din vacanțe, pentru că am strâns atât de multe chestii care îmi plăceau cum arată, cărți de vizite la restaurante, bilete de intrare la muzeu, lucruri fără de astea pe care îmi place să le iau din vacanță, sunt genul de suveniruri pe care le păstrez, nu știu, nu colecționez magneți, nu mi-au alte chestii, astea sunt lucruri pe care mi le cumpăr, le păstrez din vacanțe ca suveniruri. Și de tot țineam în această pungă în continuu și strângeau și mă simțeam ca un hoarder și am zis, o să o arunc într-o zi, până când mi-am dat seama, ok, le pot pune pur și simplu pe toate într-un singur loc și să le lipesc și să fac așa fiecare pagină, fiecare spread dintr-un jurnal cu câte un loc specific. Și așa am ajuns să am acest Crafty Crate. De ce zic Crafty Crate? Pentru că am aici lucruri pe care le păstrez și vreau să le pun în jurnal și instrumentele de care am nevoie. Photoprinter. Ce am văzut mai devreme că a căzut era un scanner portabil. Ador să-l folosesc. E atât de distractiv, nu vă puteți imagina. Sticker books. Marcare. Un pouch cu tot ce vă puteți imagina, de la ăsta, scotch tape, panglicuțe, instrumente de scris, foarfecă, dase de sigilii, toate chestiile astea. Și o activitate care mă relaxează atât de mult, pentru că pot să îmi switch-uiesc
creierul, să mă mai gândesc la altceva și să fac mânuțele mele să lipesc chestii acolo. I love it. Vă arăt imediat și câteva pagini. Astea sunt jurnalele principale în care lipesc lucrușoare. Ăsta e unul pur și simplu pe care l-am făcut mai degrabă color-coded și ăsta e prăfuit acum pentru călătorii. Și acum vă voi arăta pagina din Barcelona. Again, tot felul de chestii amestecate, bilet de transport public, muzeu de la primavera, poză scoasă la imprimantă aia cum e și Silviu, 2 localuri care ne-au plăcut mult, la fel de la restaurant, un price tag de la un tricou de fotbal, din nou, lucrușoare mărunțișuri. Și notebook-ul ăsta l-am luat tot din Barcelona și aparent astea penco se găsesc greu pe Jahate, pentru că îmi plac foarte mult, care cover-ul ăsta din plastic și e destul de rezistent. Și foi, îmi plac foarte mult. Este un brand japonez, dacă nu mă înșel. Mai apoi, în ăsta pe care l-am cumpărat din Budapesta vara trecută, care este făcut dintr-o copertă de vinil și foile sunt din ceva hârtie, nu știu dacă reciclată, e de asta așa care arată ca craft paper-ul și e făcut de mână, e cusut. Și aici v-am zis, sunt mai degrabă făcute după culori. Și etichetuțe, un act permis vechi de la bibliotecă, lucrușoare care nu își aveau locul în general în casă și n-aveam unde să le pun, așa că le-am lipit aici. Spreadul meu verde. I love it. Și ce vreau să vă zic legat de toată treaba asta cu hobby-urile care sunt analog, cred că ați văzut, poate, discursul din online de tipologie, da, toată lumea acum are hobby-uri analog, but actually this is failing. Și de ce nu cred că it's failing? Mulțumesc! 1. Trendul în sine de pe net posibil să fie un fail doar pentru că e un val care trece, dar oamenii care deprind whatever crafting hobby, dacă nu-l postez, asta înseamnă că nu le fac în viața reală. Și mi se pare că trebuie să facem această delimitare între un trend și faptul că postezi trendul respectiv, dacă tu chiar faci lucrurile respective în lumea și în viața reală, dar nu le postezi. Și al doilea lucru, nu asta pur și simplu este esența a avea orice hobby analog, faptul că nu-l postezi, deci nu știu cum poți demonstrezi dacă un trend funcționează sau nu, atâta timp cât e un trend care există pe internet, dar el în sine este să nu mai fii pe internet. Deci poate ai acele hobby-uri, dar nu le postezi, nu știu. Are sens ce zic? A fost pur și simplu așa un gând pe care l-am avut legat de treaba asta. Dar orice încurajare a hobby-urilor și a deconectării de la internet mi se pare un lucru bun, însă toată lumea zice, Doamne, we need to go off the internet, bla bla. Noi avem privilegiul să facem asta. Pentru că, guess what? Să stai pe internet și să scrollezi în continuu și să consumi foarte mult content este mult mai ieftin decât să te apuci de hobby-uri, cum ați văzut că am și eu, că da, lipesc doar niște chestiuțe care basic le-ar fi gunoaie la finalul zilei, dar un carnețel drăguț, lipici, pixuri, scoci, toate chestiile astea costă bani, pe când să stai să te scrolli pe internet nu costă bani, deci nu poți să le zici oamenilor de mâine n-ar trebui să mai stați pe net, când sunt oameni care this is all they have, de la de să stai pe net să consume content, dar noi așa putem să facem un conținut care să fie mai bun, hopefully, dar slabe șanse să ajungă la mulți oameni. Este 16 iulie. Astăzi urmează să avem proiecția în curte la rezidența nouă, dar afară stă să plouă. Am făcut și rim. Problema n-ar fi că se anulează proiecția, pentru că o pot muta foarte ușor la interior, ceea ce e un lucru bun, dar aș fi vrut atât de mult să stăm afară, că mi se pare că e experiența mai frumoasă când stăm în curte, la aer curat, pe cât de curat poate să fie în București. Deci sper că o să fie doar o ploaie scurtă de vară și că o să putem totuși să vedem filmul afară. Fingers crossed. Mai am un pic de călcat, dar asta este ținuta pentru de seară. O să-mi pun în picioare papucii de la Melissa cu Y Project, cu floare cu orhidee și niște șosete colorate, cred că galbene.
stai înapoi acasă. A fost atât de drăguț și de wholesome. Am fost emoționată. Nu știu dacă s-a văzut. Vă mulțumesc celor care ați venit și am fost foarte, foarte bucuroasă să văd un public divers, pentru că au fost și oameni care nu mă știau pe mine, deci clar n-au venit pentru mine, și a fost așa un public divers, absolut superb. Îmi plăcut foarte mult că au fost în față și niște doamne mai în vârstă foarte, foarte sweet și foarte implicate. Una dintre ele și vorbi la final. Absolut superb. Și pe unde merg mă lipesc de un poster. Cel de la Cinevară. Puteți să mai mergeți la filme până pe 30 iulie. Cred că mai sunt 2 proiecții până la final. Oricum, urmăriți pe cei de la Rezidența Nouă pe Instagram ca să vedeți ce mai postează, pentru că au și alte activități, vernisaje, lansări de carte, multe absolut superbe, toate gratuite. Vă recomand cu mare, mare drag. Eu încă sunt emoționată. A fost foarte drăguț. M-am pierdut la un moment dat. Nu știu dacă v-ați dat seama sau nu. Aveam mult mai multe de zis, dar acum sunt happy cum a ieșit și sper pe viitor să reușesc să mă organizez eu seri de film cu cineclubul meu Fashion Film Archive, despre care poate să vă mai povestesc. Am boala impostorului, pentru că mi-e foarte greu să povestesc proiectele mele și lucrurile pe care le fac și mă simt așa ca și cum m-aș lăuda, doar pentru că zic o dată undeva impresia că eu am zis o dată, gata, nu pot să mai zic o dată că mă laud. It is not true. Ar trebui să vorbesc mai mult despre lucrurile astea, pentru că îmi plac și sunt proiectele la care mă implic, muncesc, implic o grămadă de chestii. Dar da, poate ne revedem curând la Fashion Film Archive. Vedem cum mă descurc. Este duminică, am pe mine my Unemployer of the Month t-shirt. O să vi-l arăt afară, pentru că o să-l pun pe Silviu la treabă și o să-l rog să-mi facă un fit check. O să vedeți de ce zic asta. I love it. Este dintr-un... Nu știu dacă e din SH sau de pe Vinted, dar mă rog, este second și un tricou de copii. Mergem să mâncăm și după aia vi-l trimit la muncă. Am intrat în casă fix când a început să plouă, cu picături de ale imense, care mi-au adus aminte de copilărie. Am prins furtunile astea așa scurte de vară, când eram la Călăraș în vacanță, și ploua atât de tare că se inunda printre răsadurile de roșii. Deci o amintire frumoasă. Mi-e dor de mirosul ăla de planta de roșie, udă. Superb. Dar nu despre asta voiam să vorbim. Voiam să fac o recomandare, în primul rând, de un loc de brunch de care știu de la Doru. Baristro. Am mâncat de 2 ori până acum acolo, am încercat de fiecare dată altceva. Sunt extraordinar de bune. Sunt foarte bune și este lângă Parcul Carol. Deci dacă vreți să faceți o plimbărică, mergeți la Muzeul Tehnic. Am vrut și eu să merg astăzi, dar n-am mai apucat. Dar o să revin. Brunch la Baristro, o zi de weekend perfectă. Și dacă acest vlog a fost în mare parte dedicat filmului, am văzut ieri pentru prima dată The Jane Austen Book Club, un film din 2007, care a fost categorisit în zona de chick flicks. Urăsc acest termen. A fost un film cu un buget, cred că de 6 milioane, deci nu foarte mare ca producție, care are niște costume superbe. Și ca orice film cu acțiune contemporană, nu găsești poze cu ținutele nicăieri. Am literalmente scripuit internetul să găsesc un lookbook, un ceva, se vadă mai bine ținutele, dar sunt doar stills din film pe IMDb și cam atât, adică nu prea găsești multe chestii. Am căutat comunicate de presă, m-am uitat la lansarea filmului să văd dacă apare pe undeva ceva, nimic. Am căutat prin revistele din 2007, din perioada apariției, nimic. Am căutat interviuri cu designerul de costume, nimic. Costume designerul a fost Jonetta Boone, care lucrează acum pentru Yellowstone, și m-am uitat așa să văd dacă a postat ceva pe social media, dar tot social media ei acum evident este cu costumele din Yellowstone. Deci mi-a plăcut foarte mult astea din The Jane Austen Book Club. Arătau realist, erau după trendurile perioadei și arătau realist în sensul de... Era ceva ce ai fi văzut atunci, dar un pic mai elevat, adică toate personajele cumva erau stylish, ceea ce nu e neapărat cazul în viața reală, de toată lumea să fie pasionată de modă, whatever. Foarte bine arătau și era un mix frumos de texturi, tot într-o paletă de culori neutră, foarte Gilmore Girls, dacă vreți, și puțin și din felul în care se îmbrăca Serena van der Woodsen în Gossip Girl, deci
în estetica respectivă, care mă ducea cu gândul la knitwear de la Sara Pacini, costume de la Armani, un Isabel Marant, stilul ăla mai spre boho chic, dar nu ăla de Rocky, tip Chloe, dar și ceva din Chloe, din paleta de culori așa neutre, foarte, foarte frumoase. Vă recomand să-l vedeți și filmul în sine mi-a plăcut, adică mă așteptam să fie mai rău. Sunt acum într-o perioadă în care mă uit la toate filmele astea, v-am de tip chick flicks, rom-coms, din 90-2000, pentru că multe pe care nu le-am văzut, le-am descoperit ulterior sau și le știam așa după titlu, dar nu le văd, apucasem să le văd și mă tot uit în continuu la de-astea. Și asta chiar mi-a plăcut foarte mult, chiar vi-l recomand. Și acțiunea îmi place, personajele sunt foarte drăguț construite, e drăguț. De obicei astea din perioada aia de anii 2000, they age like fine milk. Dar asta nu, chiar o surpriză plăcută și este un film de la de-l vezi așa pentru atmosferă mai degrabă. Îți dă calmitate, o atmosferă cozy, mi-a plăcut foarte mult și povestea în sine nu are foarte multă încărcătură de astea negativă, ceea ce apreciez în această perioadă la un film. Și chiar vă recomand. Pe final, ca de fiecare dată, vă rog frumos să dați subscribe acestui canal, pentru că mă ține treabă. O să fie vlog o dată pe săptămână. Nu cred că o să am o zi neapărat. Acum, de exemplu, am filmat de duminică până duminică, dar o să filmez în funcție de zilele în care se întâmplă lucruri care merită șeruite, să zic așa, decât să vă arăt eu făcând nimic pe acasă, nimic interesant. Subscribe! Dați-mi follow pe Instagram, pe TikTok, peste tot pe unde doriți să mă mai observați. Și ne vedem săptămâna viitoare. Pici cu sclipici!